Salut și bine m-am găsit la un primul vlog al meu la... Hai, suntem cu copii, a venit să vadă la noi aici. Tați și mergem să ne jucăm cu bulgări. Vlog! Hai, sunt cu Jantea, aruncă înspre mine cu vlog. Ăsta e primul vlog al meu pe care eu o să-l fac. Sper să iasă frumos, hai. Iată, el este Jantea. Stai! Am canal de YouTube, Jantea am canal de YouTube. Faci cu mâna, băieți. Nu-i joacă, nu-i frumos. Iată, aici mergem și noi la fete, la... Hai, lacul, la... Să nu arunca. Și o să ne jucăm puțin cu bulgări. Apăsați butonul de subscribe și abonați-vă la mine. Mâine, dacă e să mai fac un vlog, o să-l facem, dar mai frumos. Aici ninge. Ia că a venit și băieții ăștia aici. Fă cu mâna la cameră, copii! Fac pe filmare să mi-o trimis și mie, da, pe filmare să mi-o trimis, a trimis să vadă copii și să vadă și să vadă. La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani. Ia ce ești, bă, băieți, în gașca! O să fie nebuneală! Fac un vlog! Ai făcut vlog? Fac! Vreau și eu să fiu pe vlog. Și eu. Dar cum te cheamă? Adică eu sunt și... Nu fac vlog pe Dacă vreți să ieși. Vedeți, mă, ce părul meu mișto, fără copii, mișto așa. Asta e viața, ia-te pe aia la sărută ta. Copii, haideți la muncă. Ia-te, ai și o leacă pe la Băbăceni, luăm interviul cu a fost. Băboci, cum ți se pare să vadă asta? Ia zi tu aici la băieți. O, la mulți ani, băiețe! Cum ți se pare ție? Zi, frumoasă, Vini. Frumoasă, bine! Bună, Băbăci. Bună, naști. Bine, n-am. Zici și tu ceva la cameră aici. El este frasul lui Gigel. Îl cheamă Marian, iată, el e Roberto. Aici. La cameră. Iau și Băbăci aici face un video chat. Să omoară cu băieții ăștia pe aici. Uite, aici ce ții. Haideți, Marinuș! Bicule! În spate acolo este Jean, te aruncă, încearcă să ne fură secretele. Elena, ia